No, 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 no. Ungurii. Ce ai, mă? Multe ceapă. Băi! Bine că am luat tableta la timp. S-a dus pe pulă. Opa! Știi că n-ai și reveți. Ardealul. Maș la unguri. Ardealul. Maș la unguri. Ardealul. Maș la unguri. Maș la Ardealul. unguri. Bă, nu e ok. Nu e ok, că o să se maș la unguri. O să se maș la unguri. Fute pe unguri. Fute pe toți ungurii. Noi doi. Noi doi și ce facem noi doi? Nu. Ce facem noi doi? Nu facem. Ce facem noi doi? Ai zis că te lași purta de ticuri. Dar mi-e rușine, men. Ne Haide. futem în cur. Ne putem în cor? Tu pe mine sau eu pe tine? Eu pe tine, tu pe mine. Da, amândoi unul pe altul? Nu. Ți-ar place? În gură. Bă. Și vrei să ne ungem cu ceva înainte? Vaselină. Vaselina? Cu margarina ai încercat vreodată? Cu ștofor. Cu ce? Nu știu. Nu știu ce e ăla. Și după aia ce facem? Facem și sex oral? Te-ai vedea la mine așa pus în genunchi în fața mea? În fața ta. În fața mea? Să mă lovești cu catarama. Da. Cred că Nu știu. Da. Oricum e foarte... El e foarte... Stai așa. Opa, opa, opa. Arată-mi pula, negă. Ei! Au! Din cauza ta, bă. Nu mai fă, bă. Nu mai fă, bă, nebun. Pune-mă camera pe mine direct. Ești pregătit să o vezi pe Godzilla? Sigur? Da. Pune camera pe el. Arată-mi pula. Opa. Ai pus camera pe el? Da. La ce te referi, amiga Gundun? Am în gândul. Amindamar, Roman, nu știi pe Amindamar? Da, mă, de pulă. Au, au. Opa. Momentul de față și am subt-o. Pe ploaie. Da. Cu șnițel de pui și cartofi prăjiți. Îmi place cum Ciorbă gândești. de văcuță cu spaghete Ca carbonara. pula. Meniu Opa. 4, piept de pui. De așa? I-au băgat chip. Da, I-au da? băgat chip. Ah, opa. Păi Ia mă de pulă. Ce ai vrea tu să mănânci de obicei? Tu cu tonii zilele care urmează și atunci ți-o suc de te sparg. Opa. Și atunci